Salutare și bine m-am găsit la partea a doua de la jocul ăla cu capetele oribil care pe noi ne doare capul de la ele. Am venit cu un nou episod cu Casian. Am rămas acolo unde am rămas. Doamne ferește! Ok, am început. Deci am început. Wow, wow, nu, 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 nu! Nu, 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 nu! Bă, de ce ești tu mai mare și eu piticu? Naibii. Du-te, du-te, du-te în față, du-te în față, du-te. Bă, nu fă hopa Gangnam Style, du-te! De ce nu vrea să se plimbe? Du-te în față, du-te în față! Bă, mă enervează levelul ăsta. O să vedem niște părți mai ciudate în episodul ăsta. What? Am început super amuzant. What? Unde? Oh, nu! Urăsc nivelul ăsta. Mă fac capibara. Există. Da, pot să cauți. Capibara cu Y se scrie. Gata. Capiope. Scoateți părul, că zici că scoți muci pe nas. Stai. Ai în stânga butoanele de schimbat păr. No, hai să mergem. Doamne, cum dau din... Wow, nu o să zic din ce dau. What the... Oh my god, bro! Sari! Skibidi bombastic, bomba fantastic. Mamă, dar trebuie să intrăm fix în gura lui ăsta. Nu chiar. Okay. Fugi. Bă, pe unde trebuie să mergi? Stai, că m-au... Oh, nu, eu am luat-o pe scurt. Am luat-o din greșeală pe la cap. Oh my god! Bă! Deci din prima sunt la lobby din nou. La capul ăsta tântălău care el doar singur vrea să stea în viață. Următorul nivel e cu femeile capete, deci da. Parcă nu știu care nivel e. Da, nu știu care e nivelul, dar nu știu. 7, parcă. Noi nu știu. Bă, ghicește tu ușa. Asta. Nu e asta. Unde ești? Am ales prima ușă. Și? Am reușit să... Nu! Ce mă pare? Ok. Mă pe aici. Pe aici. Da, eu știam că... Uite, acolo e ușa. Ok. De ce ne dă... Mamă, iar căcatul ăsta. Nu! Nu. Bro, nu înțeleg aici. Trebuie să mergi aici. Ok. Deci mă întreb ce zic ăștia de noi, că o capibara și un urs se plimbă prin locul ăsta. Nu, am luat-o pe greșeală. Ce e asta? Oh my god. Da, tu vezi cum umblă capibara mea și cum dă din cur. Da și la mine. Nu te du acolo. Ioi, ba da, du-te jos. Că acolo e dita mai capul care stă și ne așteaptă. Uite-te cum. Da, ne. Uite. Unde ești? Uite. Oh, nu, acolo. Ok. Uite. Nu mă pot uita. Stai că te arăt. Uite. Arată-mi. Uite. Da, uite-te cum merg. Uite. Da? Atât de cum. Hai mă, la stage 5. Da. Oh, nu. Deci aici trebuie să mă uit așa.
Uite-te cu ecranul mare și nu cumpăra nimic la nivelul ăsta. Zic eu să-mi cumpări. Oh, aici m-am chinuit eu toată viața mea. Am fost rechin. Unde ești? Vino. Cine e asta, mă? Doamne, credeam că e un cap. Nu! Sunt ăla. Ies un mic ăsta. Ne-am înfundat pe partea cealaltă. Ua! Aici. Unde ești? Pe acolo vrei eu să merg. De capul răsturnat. Unde ești? Aici. Okay. Mamă. Nu pe acolo trebuia. Mamă! Am uitat. Mă, ce să fac? Nu! M-a prins! Du-te! Capul râce ești! Vom sta încă câteva minute pe chestia asta. Ba, nu, stai că-mi faci ecranul mic. Ce-i cu capul ăla care stă atârnat? Ce-i cu ăsta? Nu! M-a prins! Cum trebuie să sar? Cum trebuie să sar la capul ăla care stă atârnat? Ok, sar de două ori, Nu! Eu o să știi la ce suntem noi, la ce nivel. Nu știu. Suntem la 7. La 4 sau... Nu pot să mă duc la alte nivele, că am nevoie de ticket golden, adică Robux, ca să am ticket golden să mă duc. Doar până la mapa 5 te poți teleporta. Reflexele mele de ninja niciodată nu mint! Oh my god, pe aici! Oh my god, bro! Gata, haide. Mamă, ce-i cu labirintul ăsta? Deci n-am văzut un labirint ca asta niciodată. Pe unde? Uite ce outfit mi-am făcut. Pe aici. Să văd. Wow, ok. Ok, sari! Acolo trebuie. Nu! Să n-ai cane. Oh my god, îți de acolo trebuie. Ok, te aștept aici, now. Doamne, uite, îl văd. E acolo. Bă, ai luat-o greșit. Pe unde o iei? Vin după tine, Doamne. Fugi! Ok, hai să continuăm pe scară. Am scăpat de capete. Cap. Nu te du la bănuțul ăla. Stai. Nu te du. Aici trebuie să... What? Acesta este episodul, papa!